Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit, Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună orez cu legume de post. Din acest orez vegan delicios și gustos ies 12 porții. Dragii mei, începem această rețetă de orez cu legume de post prin a spăla bine ardeii, după care îi tăiem pe jumătate. Și curățăm. Acum, dragii mei, punem o oală cu apă la fiert. Iar când începe să fiarbă, băgăm 12 bucăți în oală și lăsăm 5 minute. După aceasta îi scoatem și îi punem la scurs. Continuăm prin a tăia ceapa. Ardeiul rămas și morcovul. Tăiem și decojim roșiile. Dragii mei, punem oala pe foc, adăugăm 150 ml ulei și lăsăm să se încingă un pic. Dăm focul la mic și adăugăm ceapa. Și ardeiul pe care îl călim 2 minute. Mai adăugăm morcovul. Și amestecăm 2 minute. Peste mai punem ciupercile din conservă care au fost curse în prealabil. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Acum adăugăm roșiile și amestecăm 2-3 minute. Următorul pas, dragii mei, este să adăugăm orezul. Amestecăm puțin, după care adăugăm 1 litru de apă. Acum punem sarea, piperul, cimbrul și amestecăm. Lăsăm să fiarbă la foc mic aproximativ 40-45 de minute. Acum luăm jumătățile de ardei, punem în vasul de iena și le umplem cu orezul cu legume fiert. Și băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, circa 15-20 de minute. După ce am scos de la cuptor, tăiem măralul mărunt și presărăm deasupra. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete. La revedere!